Hello, neața! Hello! Dar arăt așa. Tura asta arăt așa. Este ziua, suntem de fapt, suntem, cât e? Luni, 7 octombrie, da, începem de luni. Weekendul l-am avut relativ liber. Astăzi este ziua numărul 3 din tot procesul ăsta de transformare a colțișorului de rai. Astăzi, de fapt, o numim ziua organizării, că trebuie să ne organizăm un pic, tocmai din această cauză. Mulțumesc, mama, pentru idee. Am făcut o listă cu lucrurile pe care le-am de făcut, astfel încât să-mi fie mai ușor, că intrasem în panică, nu știam ce să mă fac, cu ce să mă apuc, că tipul ăsta de panică. Așa? Și în același timp, nici nu vreau să mă supraîncarc. Și vreau să îmi acord timp să mă odihnesc. Pentru că burnout, o să discutăm și despre burnout și ce înseamnă. O să facem ca un fel de articol de blog pentru cei care sunt obișnuiți. Și vedem. Bun, deci în principiu ce avem de făcut? Am un filtru de instalat la mașina de spălat, cu care o să mă lupt. Trebuie să fac curat prin frigidere, căci am două frigidere, deoarece nu am un spațiu care să fie mai rece și atunci ca un fel de cămară și atunci am avut posibilitatea să folosesc două frigidere, frigiderul meu vechi și cel care este aici moștenire. Preferabil și dezghețat asta, nu știu dacă o să pot chiar acum, trebuie să văd exact ce am. Și cu ocazia asta îmi fac și un inventar la ce am, că de acum încolo suntem pe buget. Așa, bineînțeles, de făcut curaj și ordine în spațiul de depozitare, că ați văzut că e dezastru. Dressing-ul meu din dormitor, care este un spațiu nu foarte mare, dar merită un pic făcut curat acolo și cu ocazia asta mai revedem ce avem și ce să folosim. Bineînțeles, curat în baie, plus că vreau să dau cu lavabile să fac niște desene. Da, am de lucruri. Curat în dulapul de pe hol, adică în acesta. Ce mai avem aici? În sertarele noastre și living la living mă refer de dulapul ăsta minunat, care am eu foarte multe chestii în el. De hârtii, hârtiuțe și alte nebunii. Curat în bucătărie, curat ordine, bineînțeles, în bucătărie, plus da cu lavabilă, să schimb un pic culoarea, pentru că am acolo am un perete, o să vedeți, un perete, o parte de perete mov. Și vreau să păstrez un pic partea asta cu movul, că îmi place. Nu de alta, dar îmi place. Și vreau să fac niște modificări la mobila de bucătărie. Și sper să-mi și-mi iasă. Și pe hol să fac cireșii și mă gândeam să fac și un plop. Ceea ce ne presupune să mai modificăm ceva. Cred că o să mai iau din fluturașul ăștia de aici și o să las ori peretele gol. Mai vedem, mai discutăm. Uite, un pișcot. Aici avem snack-uri. Snack-uri. Bine, sunt boabe pe care le aruncăm, că cineva trebuie să alerge după ele. Folosesc mai nou, că înainte luam snack-uri, dar le folosesc pe post de snack-uri bobițele din Britcare, din varianta Britcare, super premium. Am folosit și varianta urinary, acum sunt la indoor antistress, le-am testat. Am luat vreo 3 punguțe din astea. Și ce mișto la Britcare, dacă tot sunt la capitolul azi vorbit, așa, la Britcare, este mișto sistemul ăsta de închidere, e, zici că e Sky, e așa, focus, Dacă asta nu merge ca la al meu pe variantă comandă. Comandă vocală. Ok. Deci asta e ca Sky-ul. Vedeți? Și așa de mișto se prinde. Eu am reutilizat celelalte două punguțe și am pus carinura aia de la Kaufland. Și asta merge foarte mișto. Da.
Aici cafeaua. Ceasul este 9 și 46. Mi-am făcut listuța, am vorbit și cu mama, cu ai mei. Și știți că eu am făcut curat, nu? Ce ziceam? Trebuie să mă ocup de partea asta. Și mai am niște căni. Și am gătit. Așa că mai am chestii de spălat. Aici avem niște chifteluțe, bine, big ass chifteluțe, că mi-am băgat picioarele la un moment dat și le-am făcut mari, le-am pus la cuptor. Așa, niște porumbel fiert, porumb. Aici a fost niște piure și a luat și Sorin la muncă. Și mai am varianta asta, de chifteluțe. Dați așa că ăsta face figuri. Ma, du-te înapoi. Așa. Nu, invers. Așa. Am stabilizatorul ăla în două axe. Și varianta chifteluțe direct la cuptor. De fapt, asta le-am făcut la cuptor. Ies mult mai ok. Și consum mai puțin ulei. Așa. Și din chifteluțele le-am pus și în sos. Că am făcut rapid un sos. Și am rezolvat problema. Așa, și am făcut și gâturi. Gâți. Gâții lui Sorin. Chela vreo gâți. Gâturi de pui. Rețeta o aveți deja pe la mine pe blog. Eram cookie pe ăsta mic. Ce mi-au? Dar de ce nu stai tu cum vreau eu? Dacă nu vrea stabilizatorul meu să stea. Ce? Hai să vedem. Ma. Uite. Mă cer. Azi mă cer cu stabilizatorul. Așa. Aici avem starea nației. Ce? Vrei în brațe? Da. Mă scuzați un pic. Și vremea arată așa. Și noi arătăm așa. Unde te uiți? A, dar lasă musca aia în pace. Dar nu știu, e musca sau ce? N-ai voie. Ai văzut tot repede acolo. E o chestie mică neagră acolo. Dacă nu știu ce e muscă, gândăcel, ceva. Și repede l-a văzut el. Ce? Nu, nu, nu. E acolo sus, n-ai voie. Da. Și asta e fața mea de dimineață. Și e lui. Dai ne joc? Nu, tu. Scorpie. Scorpioța. O scorpioță. Să ne apucăm de treabă și în timp ce vedeți voi ce fac eu, o să am un pic de voiceover legat de burnout. Că tot m-ați auzit cu burnout-ul. Și să știți ce înseamnă burnout-ul ăsta. Ce? Că ești frumos? Da. Ești frumos. Cineva e foarte frumos. Cel mai frumos. Încă alarma la pe el. Te băbălău. Momentan atât. Bun, burnout. Că discutăm de burnout, ați auzit cel mai probabil și la știri, ați auzit acum peste tot, pentru că tot au apărut victime ale burnout-ului. Burnout-ul este o boală profesională a secolului acestuia, pentru că toată lumea pune presiune pe tine, există stres, există tot felul de factori care te influențează, ore de muncă suplimentare, pentru că nu poți să faci față cheltuielilor pe care le ai și jobul presupune și niște ore suplimentare, pentru că volumul de muncă este foarte mare, ceea ce s-a întâmplat la mine. Condițiile de lucru, toate se adună și atunci încep să devii din ce în ce mai obosit, să nu mai ai tragere de inimă să faci lucrurile care contau pentru tine. Activități ca pe care tu le făceai, precum și la muncă, nu mai poți, nu mai tragi, nu îți vine să le lași naibii pe toate. Îți dai minimul de interes, nu-ți mai place ceea ce faci. Pe lângă asta, burnout-ul se manifestă diferit de la om la om.
În cazul meu, corpul mi-a intrat în mod de luptă și a început să restrângă resurse, pe lângă faptul că eu, din cauza volumului mare de muncă, nu aveam timp nici să beau apă pe cât trebuia să beau, astfel că mă raționalizam în ceea ce privește apa. Corpul a început să-mi acumuleze apă, după cum se poate vedea burtica. Zona abdomenului care este foarte umflată și acum, bând mai multă apă, încep să revin. Deși sunt unii care slăbesc în perioada de burnout, slăbesc foarte vizibil, devin foarte palizi, ajung în depresie, etc. La mine este, fiind al doilea burnout din viața mea, este pe sistem invers. Corpul intră în mod de luptă și își face provizii de apă, mâncare, ca să fie totul ok. Bun, deci pentru țevi am cam renunțat la granulele alea minunate de cică de sfundat și Mr. Proper și ce mai e. Și am trecut pe varianta pulbere. Microbec, pulpe pentru instalații sanitare sau fose septice, pișcotul stai cu minte. Sunt niște bacterii. Nu știu dacă se vede. Gogo. Sunt niște bacterii, de că nu se vede. Sunt niște bacterii care papă chestii. Papă grăsimi, ce înseamnă materii care se... Au! Biscotul! Nu mă lasă să stau în pace. Tot felul de materii din astea minunate care sunt biodegradabile. Gen resturi de mâncare și așa mai departe și ajută să-ți menții instalația ok. Cam atât. Pentru că am un bisoi foarte atent, știe că ceva nu e ok cu mine și de când stau acasă, vrea în brațe, mereu în brațe, să mă consoleze, să mă țină de ură, să îmi facă bine. Ui, ui, ui. Animalul de companie este binevenit și recomand cu încredere să aveți un animalul de companie pentru că este cineva acolo care vă ascultă, nu trebuie să scoată un sunet și știți că este alături de voi. Burnout-ul la mine se manifestă în felul următor, cu stare de durere de cap și de greață, dar din aia care este specifică oboselii cronice. Vă recomand să căutați pe YouTube legat de oboseala cronică, burnout și ceea ce vă explic eu pe aici. Joi de dimineață am predat laptopurile, iar creierul meu a început să conștientizeze de fapt că gata, se termină o eră și că putem să ne luăm pauză de-abia joi după amiaza, când m-a luat cu stări din asta de dureri de cap, de greață și de-abia astăzi m-am lăsat spre după amiază, iar corpul a început să se manifeste și el, adică am anumite dureri de oase, de picioare, de ce vreți voi, îmi ies tot felul de coșuri, tot felul de nebunii, îmi cade părul în prostie. Bine, am și PCOS și mai am parte și de perimenopauză, s-au strâns toate. Nu acum, ca să fie perfect. Și pauză de scărpina pișcotul de pe aptana, mă scuzați, de pe aptana pe școtul. Facem pauză de pe aptana pe scot. Da, ne scuzați, aveam treabă. Ți mama! Asia, of, nu știi cum să te mai întorci, da, păi bineînțeles pe mine. Pauză de scărpmanat. Ne scuzați.
Neața. Nu știu cât e ceasul. E 3:30. M-am întins cu pișcotul pe la cât era ceasul. 11. Am stat noi doi aproape oră în pat, după care mi-a venit foamea, am păpat și ne-am băgat înapoi la Nani. Mai înainte, de fapt, acum jumătate de oră m-am trezit. Și m-am dus și am pus hainele la spălat. Mai am încă o tură de haine mică. Și astăzi este zi de leneveală. Azi e zi de leneveală. Azi e o zi de... Azi nu. Se pare că nu. Și cineva e de acord cu mine? Nu vrea. Dacă nu vrea, nu vrea. Nu avem ce să facem. Șeful nostru. Șeful nostru, tu. Da? Așa că... Cum am zis, astăzi e zi de organizare. Ne-am organizat. Am făcut un pic de treabă. Cred că o să văd dacă mă lasă domnișorul, dar o să văd dacă pot să umblu măcar la dulapul meu. Să văd ce mai am pe acolo, să mă organizez. Și un pic în spațiu de depozitare, dar nu garantez. Zi, mami, tare! Da, deci nu. Se la vi? Când el vrea, cam greu de refuzat. Uite tu la el, tu. Uite tu. Tu iubit. Da, vedem dacă mai facem ceva. Zice, păinii. Vedem, da, un fel de lasă telefonul și scarpină-mă. Bine. Da, să trăiți acum. Pa. După cum ziceam, stau acum la multe. PCOS înseamnă sindromul ovarelor polichistice, care vine cu niște schimbări hormonale la care trebuie să ai grijă și de la ce să mănânci, ce bei, cât bei, preferabil să bei foarte multă apă și așa mai departe, ceea ce eu nu fac. Perimenopauza, pentru cine nu a aflat, intervine înainte de a veni menopauza, cu vreo 10-15 ani înainte și deja corpul meu dădea semne, dar anul ăsta am aflat că sunt în zona aceasta, care iarăși intervine cu modificări hormonale, intervine cu stări de stres care sunt amplificate și așa mai departe. Adică dacă căutați, o să găsiți o groază de chestii. Pentru că, slavă Domnului, suntem în era informației și găsim foarte multe lucruri. Sunt foarte multe lucruri care au intervenit în ultimii 3 ani pentru mine, cel puțin, și asta a dus la un stres continuu. Stresul continuu și nemulțumirile continue și tot ce s-a întâmplat ne lăsând un moment de respiro au dus la acest burnout. După cum ziceam, este al doilea burnout pe care l-am. Primul a fost după o perioadă foarte mare în call center, pentru că fiind o ființă empatică, am tot preluat din stările clienților până să mă prind eu cam ce trebuie să fac ca să scap, dar tot, no, tot se întâmpla să preiei, că n-ai cum, ești om într-un final. Sunt multe de povestiri legate de burnout, cred că o să mai fac niște voice-over-e pe acest subiect. Este un subiect destul de vast și nu recomand nimănui să treacă prin el, deși presim că toți o să trecem la un moment dat prin el. Doctorul Mihail zicea că burnout este preferabil să fie doar o dată maxim în viață. Dacă este de două ori, este prea mult. Salut, sunt la al doilea.
Posibil al treilea, nu știu sigur, dar al doilea sigur. Sigur burnout din viața mea. Eu sper să se vadă, de asta vă las și cum arăt real. Eu sper să se vadă cu timpul modificarea în bine a mea. Să-mi vedeți fața, sunt pufoasă, n-am ascuns niciodată că sunt o ființă pufoasă. Nu am ascuns nimic, că într-adevăr vocea nu se potrivește cu corpul. Ghinion. Asta e. Dar vă las să vedeți așa cum sunt eu, pentru că nu are rost să ascund ceva sau să par ceea ce nu sunt. Cum fac alții să-și arate viața perfectă, să-și arate momentele minunate și doar atât. Asta sunt, cu asta defilez. Sper să ajute pe cineva când are nevoie să găsească videoclipurile mele și să nu se simte că este singur. Get out from your lexicon in Paris. And best for what? All this love between us, I'll be rushing in. Este 16:49. Și vreau să vă arăt. Îl așteaptă. Pe cine aștepți? Îl aștepți pe tati? Oi, oi. Și? Hai, că e de pe 16:50. Încă n-a plecat tati așa de repede de la muncă. Ce scărți? Ce-a fost cu scărțul ăla? Ne așteptăm. Ce, mama? Te așteaptă? Oi, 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 oi. Adică mai durează până când vine tati. Da, mama. Mi durează, puiu. Da. Mi durează până când vine tati. Hai că mai durează un pic. Păi, ce să fac? Îi deschidem? Descuiem ușa? Da, uite. Da, e descuiată. E descuiată, mami. Poți să intre. Poți să intre, poți să intre. Poți să intre, tati. Uleu, asta eu am trăsnit, dacă s-a auzit. Da, mama. Poți să vină. Dați așa că vreau să vă las. Nu știu cum ai să fun asta. Să vedeți când... Când vine. Așa? Așa. Gata! Vine tati. Vine acum? Sau mai durează? S-a dat pe lângă. Stop. Șase minute. A venit tati acasă.